Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă, în perioada răsadurilor, primesc foarte multe întrebări din partea dumneavoastră. Multe întrebări sunt însoțite de fotografii și vă mulțumesc pentru acest lucru, pentru că așa îmi dau seama că una dintre cele mai mari probleme și una dintre cele mai populare probleme din această perioadă este căderea plântuțelor. Căderea plântuțelor este o boală a răsadului care este provocată de patogeni, de Fitium și de Phytophthora. De foarte multe ori, căderea plântuțelor care este provocată de patogeni este confundată cu căderea plântuțelor provocată de alungirea răsadurilor. Despre alungirea răsadurilor am un video, vă las linkul în descriere ca să puteți să vă uitați mai târziu, să vedeți care sunt simptomele, care sunt cauzele și ce avem de făcut ca răsadurile noastre să nu se alungească sau dacă ele au început să se alungească, ce avem de făcut ca să rezolvăm această problemă. Dar de foarte multe ori, dacă aveți problemă cu alungirea răsadurilor, să știți că nu ați respectat corelarea luminii cu temperatură. Aceasta este cea mai des întâlnită cauză a acestei probleme. Astăzi vom vorbi despre căderea plântuțelor, care este cauzată de patogeni, așa cum am spus mai devreme, de Fitium și de Phytophthora. Când apare această problemă, care sunt simptomele acesteia și cum trebuie să rezolvăm dacă problema deja a apărut și cum putem să ne protejăm răsadurile noastre împotriva acestei boli care este letală. Așadar, despre toate aceste lucruri vorbim astăzi. În primul rând, care sunt simptomele acestei probleme? Simptomele sunt următoare. Pe tulpina răsadului apare, la bază tulpinii, apare o pată maro care se mărește în timp. În acea zonă tulpină este moale, umedă și de multe ori avem senzația că tulpina a fost ciupită, cu toate că ea nu a fost ciupită de nimeni, doar că așa tulpina capătă așa formă în acea zonă în care ea a fost afectată. Și ca rezultat, răsadul nostru cade, pentru că nu mai are cum să se țină pe picioare, cum spunem noi. Care sunt cauzele apariției acestei probleme? Cauzele, așa cum am spus, sunt acei patogeni care se simt bine în anumite condiții și de foarte multe ori noi, grădinarii, creăm aceste condiții optime pentru dezvoltarea patogenilor. Și patogenii, așa cum ținem noi minte foarte bine, că patogenii se dezvoltă atunci când este umed și dăunătorii se dezvoltă atunci când este uscat. Așadar, prima cauză apariției și dezvoltării acestor patogeni este umiditatea excesivă. Acești doi patogeni se dezvoltă foarte bine atunci când umiditatea este în jur de 90% și atunci cu siguranță este un mediu perfect pentru ei și iată că ei încep să atace plantele noastre. Dar umiditatea nu este singura cauză. De asemenea, aerisirea foarte slabă sau lipsa acesteia, dacă răsadurile noastre nu se aerisesc, cu siguranță este încă o cauză a apariției acestei probleme. Și temperatura între 20 și 30 de grade. Temperatura este o temperatură normală pentru plantele noastre, doar că dacă această temperatură vine la pachet cu umiditatea excesivă și lipsa de aerisire, atunci patogenii se simt bine. Ce avem de făcut ca să nu avem astfel de probleme și ce avem de făcut dacă deja avem această problemă? Ca să evităm apariția acestei probleme, trebuie să respectăm anumite reguli și să efectuăm anumite proceduri. Prima procedură este de la bun început. Atunci când pregătim substratul nostru, trebuie să avem grijă ca acesta să fie afânat, permeabil, lipsit de boli. Toate aceste lucruri pe care le-am spus de fiecare dată când am vorbit despre răsaduri nu au fost doar niște expresii, ci niște lucruri foarte importante. Cu cât mai compactat va fi substratul nostru, cu atât mai bine se vor dezvolta acolo patogenii. Acest lucru trebuie să știți. Atunci când udăm substratul nostru, de asemenea, nu trebuie să îl udăm în exces, pentru că udatul în exces iarăși va duce la umiditatea crescută și acolo se vor dezvolta patogenii. Cel mai bine să udăm răsadurile noastre în tăvițe și excesul de apă care rămâne în tăvițe trebuie aruncat și acesta nu rămâne acolo. Mai departe,
Cum ne dăm seama când a venit momentul să ne udăm răsadurile? Despre acest lucru am mai vorbit. Nu pot să vă dau cantități exacte de apă pe care le folosim la udarea plântuțelor noastre, dar că trebuie să știm că nu este de ajuns ca stratul superior al substratului nostru să fie uscat. Acesta trebuie să fie uscat cam până la jumătatea paharului sau vasului în care țineți răsadurile dumneavoastră. Tocmai de aceea nu udăm cu cantități foarte mari de apă și nu udăm foarte des. De multe ori sunt întrebată de câte ori pe zi trebuie să udăm răsadurile noastre. Cu siguranță răsadurile nu se udă zilnic și nu se udă de câteva ori pe zi. Așadar, acest lucru depinde și de temperatură și de volumul în care vă țineți răsadurile și de ce fel de substrat folosiți. Următorul lucru pe care ar trebui să-l știm, că atunci când semănăm semințele noastre în răsadnițe comune. Tocmai de aceea mie nu-mi plac răsadnițele comune și nu le folosesc deloc. Așa cum am spus, folosesc pastile cu turbă și folosesc vase individuale. Atunci când folosiți totuși răsadnițe comune, trebuie să respectați distanța dintre plante. Atunci când semănați semințele dumneavoastră, atunci dintre semințe distanța trebuie să fie în jur de 3 cm și dintre rânduri distanța trebuie să fie în jur de 5 cm. În așa fel răsadurile nu se vor înghesui, acolo nu va crește umiditatea și ele se vor aerisi mai bine. Atunci când răsadurile sunt înghesuite, când stau toate acolo într-un loc și nu există spațiu între plante, atunci patogenii se dezvoltă mult mai repede și mult mai ușor în astfel de condiții. De asemenea, fertilizarea în exces cu azot. Deci dacă folosiți fertilizanți pe bază de azot pentru răsadurile dumneavoastră, acest lucru de asemenea poate provoca apariția acestei boli. Așadar, dacă doriți totuși să vă fertilizați răsadurile, cu toate că știți că nu recomand acest lucru, ci mai degrabă folosiți la pregătirea substratului, folosiți vermicompost sau compost și în cazul acesta va fi de ajuns pentru răsadurile dumneavoastră. Doar dacă observați că răsadurile dumneavoastră au anumite carențe, doar atunci folosiți anumiți fertilizanți. Și așa trebuie să fiți siguri că le lipsește ceva anume și nu este altă cauză, că răsadurile nu au fost, de exemplu, stropite pe frunze și nu au fost arse sau nu le-ați stropit cu diverse produse chimice și nu le-ați ars cu acele produse și așa mai departe. Pentru că de multe ori grădinarii, mai ales începători, confundă aceste simptome care pot fi asemănătoare și consideră că răsadurilor le lipsește ceva și încep atunci să fertilizeze cu tot felul de substanțe. Așadar, mare atenție la acele substanțe pe care le folosiți la răsadurile dumneavoastră. De asemenea, ce trebuie să știm? Dacă ați observat deja această problemă, că deja aveți câteva plante bolnave, da? Acestea trebuie, dacă aveți răsadnița comună, atunci acestea trebuie eliminate urgent din răsadniță, inclusiv acele plante care se află în vecinătatea plantelor bolnave, adică toate plantele bolnave și inclusiv vecinii lor trebuie eliminate, chiar dacă vecinii lor nu au încă simptome, pentru a împiedica apariția unei epidemii în răsadnița dumneavoastră, eliminați acele plante care se află lângă plante bolnave. Și acum avem două posibilități. După ce ați eliminat toate plantele bolnave și inclusiv vecinii lor, trebuie să tratați cu ceva răsadnița dumneavoastră, pentru că astfel de boli nu trec de la sine și mai ales dacă aveți și un substrat umed. Dacă în momentul în care ați observat problema, substratul nu mai este umed, adică nu este ud în exces, ci este ușor umed, atunci puteți să folosiți biopreparate. În cazul acesta ne poate ajuta foarte mult ori Trichoderma, ori Bacillus subtilis. Aceste microorganisme amândouă luptă perfect cu acești patogeni și putem să scăpăm de acești patogeni cu ajutorul acestor microorganisme. Atunci udați tot substratul și pulverizați, atenție, ușor plantele dumneavoastră. Nu udați și nu pulverizați plantele dumneavoastră seara, pentru că acest lucru poate provoca apariția altor probleme, pentru că umiditatea se va menține acolo pe o perioadă mai lungă de timp și de asemenea
În general, plântuțele nu se udă seara, pentru că noaptea nu este lumină, de la apă ele încep să crească și acest lucru poate provoca apariția altei probleme, și anume alungirea răsadurilor. Și iată că, scăpând de o problemă, putem obține o altă problemă. Așadar, nu udăm răsadurile seara și nu udăm răsadurile noastre când este soare și dacă soarele bate exact pe acele răsaduri. De asemenea, evităm astfel de udări la acea oră, adică în acel moment, când soarele este foarte puternic. Și în general, când udați răsadurile dumneavoastră, așa cum am spus, ori le udați în tăviță, ori le udați, puteți și deasupra, dar evitați stropirea frunzelor dacă le udați cu apă simplă. Iată ce trebuie să facem. De asemenea, dacă, de exemplu, când pregătiți substratul în general, dacă nu sunteți siguri că acesta este liber de boli, atunci cel mai bine la prima udare a acestuia, când acesta se pregătește pentru semănat, atunci îl udați direct cu ceva biopreparat. Dacă dumneavoastră folosiți produse chimice, cu siguranță este alegerea dumneavoastră, dar aici nu vă pot recomanda nimic pentru că nici eu nu le folosesc. Dar, așa cum v-am spus, din biopreparate, dacă căutați tricodermă sau Bacillus subtilis, sunt multe biopreparate în ziua de azi pe baza acestor microorganisme și se recomandă udarea răsadurilor de cel puțin 2-3 ori cu aceste biopreparate în toată perioada lor de dezvoltare în acest stadiu, în stadiu de răsad. În cazul acesta nu vom avea probleme. Și dacă respectăm toate aceste reguli, încă o dată ca să recapitulăm, nu udăm în exces, folosim substrat de calitate, acesta trebuie să fie ușor permeabil și, de asemenea, aerisire. Aerisirea este foarte, foarte importantă pentru răsadurile noastre. Și, de asemenea, dacă deja ați observat că în răsadniță apar aceste probleme, mai bine să repicați răsadurile dumneavoastră mai repede, mai devreme și totuși să le plantați în vase individuale. Pentru prima perioadă va fi de ajuns și un vas de 100-150 de mililitri, dacă plântuțele sunt foarte mici și abia le apar frunze adevărate, dar în acest caz veți ști că boala nu se va duce mai departe și nu va reveni în acel loc în răsadniță și așa puteți să vă scăpați plantele de această problemă. Dragi prieteni, sper că am răspuns la întrebările dumneavoastră legate de această problemă. Nici nu m-am gândit că va trebui să vorbim despre această problemă anul acesta, dar iată că apare câte o problemă, totuși mai apar și alte probleme și, ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări, cu sugestii. Dacă vi se par aceste informații de folos, lăsați un like la acest video, nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare câte un episod nou. Iar noi ne vedem vineri la următorul curs pentru agronomi și grădinari despre microorganisme simplu. Ne vedem la ora 6 seara, acest video, adică noul curs va apărea, așa că vă aștept la ora 6 vineri și de asemenea vom discuta și acolo alte treburi și alte lucruri interesante. Sper că v-a plăcut acest video, sper că v-am răspuns la toate întrebările, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!